Eu iar am ajuns prima și am venit cu 30 de minute înainte de lecție. Sergiu! Tu iarăși ai întârziat la lecție. Uh-oh. Au trecut deja 40 de minute. Ce s-a mai întâmplat și de data aceasta? Doamna profesoară, eu astăzi m-am trezit la timp. Ca niciodată. Am reușit să iau micul dejun, apoi fugă la trolebuz. Iar acolo, în trolebuz, ce am făcut eu acolo? Eu am cedat locul meu unei bătrânele. Am făcut o faptă bună. Așa. Și apoi, când am ieșit din trolebuz, știți pe cine am întâlnit? Pe cine? Pe un boschetar. Foarte flămând. Și mie mi-a stat milă de el. Și eu am scos tartina mea, cea preferată cu dulceață din zmioră. Și i-am dat-o lui. Da. Apoi, fugă, m-am îndreptat spre școală ca să nu întârzie cumva. Și ajungeam la timp și când am pus mâna pe mânier și eram gata să deschid ușa, știți ce s-a întâmplat, doamna profesoară? Ce? M-am trezit din somn, doamna profesoară. Era așa un vis de minunat. Mă gândeam că în sfârșit am ajuns la timp, la școală. Dar era doar un vis. Sergiu, aceeași poveste de 3 ani de zile, tu te mai râzi încă? Ce ți-i jele? Dă-i să mă uit și eu! Spre binele tău, trebuie să fii mai atent la lecții! Deșteaptă! Nu se poate! Zgârcit-o! Cine este pregătit să recite poezia? Eu! Jasmina, poftim! Limba noastră e o comoară, în adâncuri înfundată, un cerac din piatră rară, pe moșie revărsată. Mai este cineva care dorește să recite poezia pe de rost? Nu, doamnă profesoară, nu mai este nimeni! Sergiu, poate tu o reciți? Doamna profesoară, da, Sergiu astăzi nu e la școală. Sergiu, original. Jasmina, chite cu gura. Mai bine spune că eu nu sunt la școală astăzi. Doamna profesoară, dar Sergiu nu e la școală. Sergiu, ridică-te repede în bancă. Poezie o reciți? Nu, eu am uitat să o învăț. Nota 2 în catalog! Ușor! Uh-oh!
citești de direcții. Sergiu, hai mai repede, acum se va termina pauza. Justina, te poți și eu joc acum. Deschide manualele la pagina 37. Mulțumesc. Dă-mi manualul înapoi. Doamna profesor a spus să deschide manualul la pagina 37. 37, corect. Dar este manualul meu. Și ce să-ți fac? Eu trebuie să deschid. O ascultăm pe doamna profesor. Deschis? Acum deschidem caietelele, scriem data de astăzi și transcriem textul de la exercițiul 3. O. Dă-mi pixul înapoi! Băi, tu ai auzit ce a spus doamna profesoară? A spus deschidem caietelele și scriem data de astăzi. Dar eu n-am cu ce să scriu. Tu ai binară, uite acolo mai... Dar acolo sunt doar care ochi. Nu știu, caut. Ce faci? Mă distrez. Nu mai fă așa. Da? Da, așa? Jasmina, ce s-a întâmplat? De ce plângi? Doamna profesoară, a intrat un băiat din clasele mai mari și a obișnuit-o pe ea, dar eu fugă l-am alungat. Nu-i nimic, Jasmina, o să treacă, lasă, totul e bine. Nu ia, nu ia! Nu, nu a fost amabil, nu e amabil băiatul, cel care face așa. Da, eu sunt de acord cu tine, Jasmina. Foarte de acord. Cine este pregătit să recite poezia? Eu, doamna profesor, eu am învățat, eu! Da, Jasmina, poftim! Limba noastră e o comoară, în adâncuri înfudată. Înfudată. Ai un cuvânt nou. Cine este pregătit să recite poezia? Eu, domnul profesor, eu... Jasmina, poftim. Limba noastră e o comoară, în adâncuri înfudată. Păi și încă dat să vorbim așa. Înfudată. Hai că-i bă. Deschide manualele la pagina 37. Bine. Dă-mi carte, este a mea. Doamna profesoară a spus să deschidem...